Hei, salutare youtuberilor! Eu sunt Nicola și bine v-am găsit pe canalul meu. Astăzi am să fac un unboxing la acest PlayStation Pro. Are un hard disk de 1 TB, 4K HDR și cred că o să avem 14 zile de PlayStation Plus cu PlayStation Pro. Haideți să deschidem. Aici avem instrucțiunile de la PlayStation Pro. Aici cum să utilizați maneta sau consola, cum ni se spune. Mai multe instrucțiuni. Aici este un cablu. Să vedem. Aici este cablul. Avem aici maneta. Aceasta este maneta. Este ca la PlayStation obișnuit, dar este Pro. Este maneta Pro. Fain, nu? Arată destul de fain. Acum este timpul să scoatem PlayStation-ul. Este destul de greu. Așa. Aici este PlayStation-ul. Trebuie să îl deschid. Wow, ce fain arată. Arată diferit ca PlayStation-ul obișnuit. Cam așa ceva. Așa arată PlayStation-ul. Deci PlayStation-ul acesta este grozav. Ce avem aici? Jocul Battlefront 2. Star Wars Battlefront 2. Aici este. Da. Și cam atât a fost cu acest unboxing. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și să apăsați pe butonul de subscribe acolo jos, butonașul acela roșu. Și da, cam atât a fost. Nicola vă salută. Pa, pa!